Bună ziua frumoși mei! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre mesaje bonus, mesaje doar din cărțile Oracol, pentru fiecare dintre voi, cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în leu. Și nu uitați să vedeți etalarea unde voi aveți Venus, luna sau ascendentul pentru a completa cât mai bine această etalare. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un anunț. Am postat deja, am vorbit, hai să zicem așa, am făcut un fel de introducere în astrologie, dar nu pentru a deveni astrologi, ci pentru a cunoaște semnificația energiilor, a planetelor, a semnelor zodiacale, pentru a ne cunoaște cât mai bine cum funcționăm din prisma astrologiei. Da? Astrologia ne arată sau ne vorbește despre noi înșine și este o altă unealtă de dezvoltare personală, dacă vrei, de autocunoaștere. Așadar, vă invit, o să vă las video pe aici sau pe aici, ca să puteți să mergeți să-l vedeți în cazul în care nu l-ați văzut. Bun, această etalare nu are limite de timp, după cum știți. Hai să vedem, începem cu 3 mesaje din acest minunat oracol pentru lei, care sunt alte mesaje bonus care vor să vină către voi. Introspecție. Introspecție la inimioară, da? E ca și cum e momentul să începi să te întrebi cu adevărat dacă ceea ce simți este ceea ce îți dorești, dacă ceea ce simți este ceea ce este. Nu știu de ce mi se transmit aceste mesaje. Ai nevoie să faci o introspecție în interiorul tău. Conformism, foarte interesant. Cu ce te conformezi din punct de vedere emoțional? Ai o frână aici, tu în mintea ta, e ca și cum e o contradicție, mie vine să spun, contradicție între inima ta îți spune, măi leule, uite, lucrurile stau așa, și mintea ta, că poasă aici, da, pentru că avem un cap într-o cușcă, într-o colivie, dacă vrei. Mintea ta nu și nu. Nu vrea să asculte ce îi se transmite intuitiv. Te conformezi cu o situație care nu e satisfăcătoare din punct de vedere emoțional pentru tine, îmi vine să zic. Aparențe false, poftim. Îmi confirmă ceea ce am spus mai devreme. Păstrezi niște aparențe. Tu ești așa, probabil nefericit sau negru sau nu știu, da? Și arăți fața ta cea mai bună. Nu e vorba despre falsitate, că ești tu fals. Nu, nici pe departe. Leu nu e fals niciodată. Leu spune pe șleau, uite așa ca mine. Leu este sincer până în măduva oaselor. Îți place ce nu-ți place, leu spune. Dar nu e cazul tău aici. Tu te conformezi cu o situație care pentru tine nu este ok din punct de vedere emoțional, poate că te macină pe dinăuntru foarte tare o anume problemă cu care te confrunți, dar mintea ta nu iese dintr-un cerc în care, ok, nu prea am ce să fac. Îmi vine aici mesajul pentru tine, da? La capătul cărților avem rezistențe. Ce rezistențe ai? E foarte clar mesajul ăsta. Ce te face să rămâi așa foarte, îmi vine să spun, să nu protestezi aici, da? Aici e ca și cum tu trebuie să pui niște limite, tu trebuie să înveți și tu să protestezi. Avem două persoane adulte în această imagine care țipă la acest adolescent, da? Și e ca și cum, am mai văzut cartea asta la voi, mi-aduc aminte acum luni de zile, în momentul în care chiar am plâns în acea etalare, da? Deci aici vorbim despre protestează odată și tu. Nu te mai conforma cu a păstra imaginea, vai Doamne,
nu știu, habar n-am, sunt ok, dar eu sunt vai de capul meu, aici e ca și cum răgnește și tu. Dacă alții urlă la tine, fă și tu același lucru, nu mai păstra niciun fel de aparență. Nu știu ce se întâmplă cu voi. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem din acest oracol. Foarte interesant. Pentru lei. Alte mesaje bonus. Mănâncă alimente sănătoase, îți spune aici. Poate nu ai grijă nici de sănătatea ta. Atenție, unii dintre voi mare grijă. Aici se spune așa, mănâncă doar alimente care să fie bune pentru tine. Poate că o faci, da? Cât de cât. Dar ar trebui, dacă tu o faci, dacă tu mănânci alimente sănătoase pentru tine, ar trebui să te simți foarte bine. Dacă ai grijă de tine. Majoritatea persoanelor știu că trebuie să fie mult mai atente la aspectul lor, dar le este foarte greu să facă acest lucru. Obiectivul tău este să practici nutriția sănătoasă, cumva, alimentația sănătoasă. Dar alimentația în care tu când mănânci, să zici, ok, mâncarea asta îmi face bine, mă face să mă simt bine, da? Nu e vorba aici doar despre sănătatea fizică, atenție, alimentele ne pot ajuta să avem și, nu știu, sănătatea noastră psihologică să fie ok, pentru că totul are o legătură, da, în corpul nostru. Ideea este că tu aici ai ceva, se întâmplă ceva în mintea ta, în viața ta, care probabil că nu... Sunt anumite idei fixe, tu ești un semn fix și în momentul în care te-ai fixat pe ceva cu care ajungi să faci o buclă mentală, ăsta e ca și cum ar fi 8 de spade, îți este foarte complicat inclusiv să te gândești, băi, dacă eu mănânc doar ciorbă în fiecare zi, oare mă ajută să ies de aici, să văd, nu știu, conexiunile mele neuronale să fie altele? Nu știu, simt să-ți transmit asta, nu știu de ce. Cedează controlul. Foarte interesant. Acest card n-a ieșit niciodată până acum, este în premieră pentru tine. Avem o imagine interesantă, o persoană adultă și aceeași persoană care pare că era că aici ca și cum când era copil. Da? E ca și cum cedează controlul, adică dă drumul nevoii de a controla sau de a te controla, de ce nu? Spune așa mesajul, identifică o persoană care simți că tu ai nevoie să o controlezi și gândește-te dacă acea putere este atât de esențială pentru tine. Hai că gândește-te, băi, îmi servește la ceva să vreau să-l controlez pe omul ăsta sau să controlez acea situație? Ce frici ai sau de ce ți-e frică că o să ți se întâmple, dacă dai drumul acelei persoane, dacă o lași liberă, de exemplu? Ce crezi că ți se poate întâmpla? Obiectivul tău este să recunoști cât stres generezi în corpul tău având această nevoie de a controla cealaltă persoană. Foarte interesant mesajul. Da. Da. Următorul mesaj este observă-ți atitudinea. Este despre tine. Foarte despre tine este. Aici avem o persoană într-un kimono care vine, nu știu, merge așa pe un drum și se uită în urma ei și în urma ei lasă ceva. Lasă niște... E ca un fel de brumă, ceață, nu știu să-ți spun exact ce simt în momentul ăsta. Ce lași în urma
atitudinii tale, în care, probabil aici dacă vorbim și despre control, eu simt aici că la tine controlul e mental, pentru că aici mintea ta are nevoie de control. Inima ta nu are nevoie de control, inima ta știe foarte bine cine e. E ca și cum inima îți spune, băi leule, tu știi cine ești, de ce ai tu nevoie să intri în polemici de genul vreau să știu în orice moment unde ești sau, nu știu, poate fi legat de gelozie pentru unii dintre voi, da? Nu-ți faci bine ție, singur, îți distrugi inclusiv sănătatea, pentru că poate nu mai mănânci, nici măcar, nu mai vorbim de alimente sănătoase, poate că nu mai mănânci bine, nu mai dormi bine, da? Sunt foarte multe aspecte care probabil ar trebui să le ai așa în vedere. Și aici vorbim despre a-ți observa atitudinea ta. Hai să vedem ce spune mesajul. Uite-te dacă cea mai mare parte din timp și din energia ta o folosești pentru a fi pozitiv sau negativ. Ai nevoie să-ți aduci aminte că trebuie să fii pozitiv sau ești pozitiv așa, într-un mod natural? Te întreabă acest mesaj. Obiectivul tău este să descoperi dacă ești conștient sau inconștient pe pozitiv sau pe negativ. Eu aș spune că în cazul tău, cel puțin aceste mesaje vor să ne arate că tu ești pe negativ. Indiferent cu ce situație te zbați în perioada asta în care tu vei vedea acest video, pentru că nu are un termen de valabilitate această etalare, e momentul să începi să te observi. Îmi vine să spun să te observi, să observi cât de mult rău îți faci ție. Nu este vorba despre altcineva. Îți faci foarte mult rău. Această persoană de aici, din această poză cu aparențele false, îmi vine să spun că îți alimentezi foarte mult partea asta obscură și din tine poate ieși, da? Chiar dacă tu păstrezi aparențele că ești ok, dar înăuntru tău trăiești un iad. Aici e o persoană care are așa față de, ca și cum de diavoliță, nu știu, o chestie urâtă, da? Îți alimentezi singură această parte obscură pe care toți o avem, da? Toți o avem. E momentul să încep să protestezi, îmi vine să zic. Nu știu de ce îmi vine mesajul ăsta în cap foarte mult. Ai grijă de tine, ne spune acest mesaj. Aici avem o persoană care este într-o barcă, e singură și e ca și cum, Doamne, sunt eu cu mine și atât, da? Doar în mine trebuie să am încredere. Sau nu e vorba de că nu trebuie să ai încredere în altcineva. E vorba despre dacă eu nu am încredere totală în mine, să mă sprijin pe mine, o să am nevoie tot timpul aici să controlez. Da? Când vorbim despre control, nu vorbim despre putere personală și acest mesaj e ca și cum îți spune acest lucru. Puterea personală, trebuie să ai forță să crezi cu adevărat în tine, indiferent prin ce treci în momentul de față. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii, foarte interesant. Nu, aceste mesaje nu vor să ne spună că e vorba despre o relație de iubire neapărat, sunt mesaje generale. Dacă rezonează cu voi pe zona iubire, na, voi știți, dragii mei. Hai să vedem ce mesaje au îngerii iubirii pentru voi. Flirt aici.
Poate că tu ar trebui să fii un pic mai dezvolt, îmi vine să spun. Poate că dacă aici vorbim despre faptul că ești gelos sau, nu știu, pe partenerul de viață, încerci să-l controlezi, să știi toate mișcările și așa mai departe, observă că nu-ți face niciun bine atitudinea asta, nu-ți face ție bine în primul rând și aici e vorba despre a încerca să fii tu mai dezvolt, da? Încearcă să, dacă tot vrei ca acel partener să fie doar al tău și doar al tău, dar să nu recurgi la această obsesie, da? Ar trebui să începi să te duci către el și să începi să-l, mi vine să spun să-l recucerești, dacă e vorba despre iubire, cam despre asta ar putea să ne spună. Finanțe și joburi, atenție aici, poate că avem implicarea muncii. Ori tu muncești foarte mult, ori celălalt, da, nu vă vedeți. Aici e o chestie care intervine între voi, ar putea să fie. Jobul poate să fie o problemă. Nu știu ce are de văzut jobul, dar poate că jobul sau finanțele au influență în viața ta, te fac să-ți pierzi, să-ți fie frică și te fac să îți pierzi controlul și să-ți dorești să-l controlezi pe celălalt, să-l suni cel de 15.000 de ori pe zi sau să-i trimiți mesaje, ce faci, unde ești, de ce nu ești, nu știu unde, da? Deci din cauza jobului ar putea să fie. Ori aveți orar diferit, ori aici ceva se întâmplă. Sau poate munceați împreună și acum nu mai munceți împreună și deja e o problemă pentru tine pentru că l-ai scăpat din ochi, da? Deci poate fi orice de genul ăsta. Viața ta amoroasă trece în aceste momente prin probleme financiare. Nu știu dacă are legătură neapărat că poate fi și faptul că, na, uite, am rămas amândoi fără muncă. Dau un exemplu tâmpit, da? Și începem să mergem să punem CV-uri pe acolo, mergem la interviuri și începe în mintea mea să se, nu știu, să intru într-o buclă în care, vezi, Doamne, ai fost la interviu, îți povestește omul cum a fost la interviu, dacă ai auzit că a fost un interviu, dacă vorbim despre tine că ești bărbat și soția ta sau, mă rog, partenera ta s-a dus la un interviu și a fost așa foarte, s-a întors fericită și ți-a zis, da, uite, mi-a făcut interviu, nu știu, un manager și era tal, așa și ție ți se pune pata și zici, aoleu, păi cum să te duci tu să muncești acolo, că ăia, nu știu, poate cere altceva sau invers, da, ești femeie și bărbatul tău s-a dus la un interviu și a avut acolo o manageră, uite ce să-ți povestesc, frumoasă, cu tocuri și normal. Acum, tu ai grijă de tine aici, despre asta e vorba, da? Dacă avem o problemă de genul ăsta, gândește-te și tu că poate în loc să stai cu gura pe acea persoană și să o încerci să o controlezi, mai bine încearcă să fii dezvolt și să fii, nu știu, să-ți recucerești partenerul. Eu asta simt aici să-ți transmit. Lasă-ți prietenii să te ajute, da, cedează controlul, dă-i drumul minții tale, nu mai fi atât de blocat în obsesiile tale și vorbește cu lumea, vorbește cu prietenii tăi de încredere, nu acum cu toată lumea, te apuci să vorbești cu vecinul, da? Vorbește și vorbește, protestează, dă afară din tine ce se întâmplă. Nu pot să zic altceva. Toate cărțile vor să ne spună același lucru. La capătul cărților aici avem distanță sau, hai să zicem așa, cum se zice, dacă nu-mi iese. Uite că am un lapsus mare acum cu voi. Izolare. Izolare cu COVID-ul.
E ca și cum ți se cere să te izolezi de... Mie vine să spun să te izolezi de mintea ta, pentru că te duce doar în stări de genul ăsta de obsesii, de control și așa mai departe. Este momentul să te deconectezi de lume. Nu, aici, da, pare că se contrazice, cere ajutorul prietenilor și așa, dar nu e vorba de a te deconecta de toată lumea, să te duci tu în vârf de munte, nu. E vorba de a te deconecta de ce spune mintea ta, pentru că mintea ta te ține într-o buclă de obsesie. Ai o obsesie cu ceva, că e cu partenerul de viață, că e cu un eveniment anume care tu nu și nu o ții pe ta, da? Deci aici vorbim despre chestii de genul ăsta. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem pentru voi. Soarele, uite. Soarele vine cu următoarele mesaje: succes, recunoaștere și entuziasm. În primul și în primul rând, cartea Soarele este cartea cea mai pozitivă din tarot. Cartea Soarele ne arată o persoană, te reprezintă, da? Să nu uităm, nu putem să nu specificăm acest aspect. Cartea Soarele ne arată o persoană sigură pe ea, o persoană de succes, cum are primul mesaj, o persoană care știe cine este, o persoană care place să fie în centrul atenției. Soarele este centrul universului, să nu uităm, toate planetele se învârt în jurul Soarelui. Este o persoană foarte solară, atractivă, strălucitoare, dacă vrei. Și ca mesaj vine și spune: unde ești, leule, pentru că tu ești ăsta, da? Unde este entuziasmul tău, libertatea cu care întotdeauna te-ai exprimat? Unde este solaritatea ta, dacă vrei? Habar n-am dacă e corect, dar tu mă înțelegi sigur. Da? Unde este acel personaj solar din tine, care întotdeauna se punea pe el pe primul loc? Nu vorbim de egocentrism, atenție sau narcisism. Nu, pentru că aici nu este cazul. Aici cazul pentru aceștia dintre voi care vă regăsiți în această etalare, da? Este că tu nu mai ești în centrul atenției, ceva s-a întâmplat în viața ta și te alimentezi din văleleu și din arăți așa o față frumoasă, dar pe dinăuntru ești terminat, da? Și aici nu e momentul să scoți, adică acest mesaj nu vine să zic că e momentul să-ți scoți din tine narcisistul și să zici eu sunt cel mai șmecher și pe mine nu mă face nimeni. Nu e vorba despre asta, este vorba despre căldura ta. Scoate acel entuziasm din inima ta. Introspecția ne vorbește despre asta. Fă-ți o introspecție. Cine erai înainte și cine ai ajuns sau cine ai devenit în ultima perioadă, în urma circumstanțelor evenimentelor care s-au întâmplat în viața ta în ultima perioadă. De ce nu protestezi? De ce taci și înghiți aici și pe dinăuntru ești negru? Toate aceste mesaje ne spun acest lucru, că e momentul să nu mai stai, e momentul să te eliberezi, să-ți eliberezi acea formă de putere, de siguranță de sine, pentru că aici ora sunt eu cu mine în barca asta a vieții mele, da? Ce fac eu cu mine? Vreau să rămân în continuare aici în obsesii sau în limitări, pentru că aici te conformezi într-o situație care te limitează, da? Cel puțin încearcă să vorbești despre cu cât mai mult vorbești despre ce se întâmplă cu persoane de încredere, bineînțeles, da? Cu atât mai mult te poți ajuta singur să te eliberezi de acele corvoade, îmi vine să spun. Nu, cred că e corect, corvoade, habar n-am. Na, acum, dacă vreți să vă râdeți de mine, n-aveți decât. 8 de pământ avem următorul mesaj pentru voi. Aici s-a așezat acest 8 de pământ exact sub finanțe și job. Nu știu dacă are de văzut cu faptul că tu te conformezi în situația în care ești, da? Aici.
te conformezi și încerci să-ți păstrezi controlul interior. Te controlezi inclusiv pe tine. Pentru că are legătură cu banii, nu știu, uite, nu ți-e bine cu banii și stai lângă persoana asta, te conformezi pentru că, nu știu, primești, ai un venit și așa mai departe. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Pentru că 8-ul de monede vine cu mesajul, să zicem, într-un fel sau altul, cu mesajul banilor, da? Are legătură cu zona financiară. Vine în acest set de cărți, vine cu următoarele mesaje: educație, înfocare, da? Și detalii. Atenție la detalii. Acum, poate că aici când vorbim despre educație, 8-ul de monede este cartea ucenicului, da? Dacă aici vorbim despre educație, vorbim despre a începe ceva nou care să te facă pe tine să te simți mai bine cu tine. Este vorba de a face anumite eforturi pentru tine, bineînțeles, pentru a te putea elibera de acele gânduri prăpăstioase sau buclă sau gelozie sau ce-o fi, că pentru fiecare dintre voi e diferit, da? Fă o muncă cu tine însuți. E vorba despre a începe să fii atent la tine, la detalii, atent la tine, ce te face să rămâi în acea buclă. Fă eforturi, dar înfocă-te sau, da, înfocă-te, concentrează-te, înfocă-te nu îmi sună nici măcar mie în românești. Concentrează-te exact pe ceea ce este benefic, care să-ți servească, să-ți fie de folos, adică, da, să poți să modifici la tine. Este o muncă, este vorba să înveți să faci această muncă cu tine însuți zi de zi, până când ajungi, Doamne, să fii cine ai fost cândva. Să nu mai fii așa un leu în cușcă, dacă vrei. Ok, hai să mai vedem încă un mesaj. 9 de aer, 9 de spade, uite, exact ce spuneam. Obsesie, buclă, bătăi de cap foarte mari, nu dormi noaptea, ești foarte stresat, foarte multă anxietate, ești la un pas de depresie, dacă nu ești deja în depresie, aici nu-ți lipsește mult. Și este vorba de a face această muncă cu tine pentru a ieși din acea închisoare mentală, cu ce-o fi că te alimentezi tu, da? Cu gelozie sau cu ce-o fi, nu are importanță care e problema cu care te alimentezi, ideea este ajunge. Noule de spade vine cu următoarele mesaje: negativitate, preocupare și insomnie. Deci, exact ce am spus. Noule de spade, când apare, ne arată faptul că noi suntem cei care, dacă avem insomnie, dacă avem preocupări, nu zice nimeni că n-ai preocupări. Doamne ferește, toți avem grijile noastre, problemele noastre și așa mai departe. Dar de la a observa că avem niște probleme, observă în detaliu, care în realitatea aici, monedele înseamnă realism, sunt realist și mă uit în detaliu. Băi, care este realitatea problemelor mele? Pentru că dacă eu, din problemele pe care le am, încep să îmi produc singur chinuieli mentale, îmi vine să-ți transmit, da? Gândindu-mă într-un mod obsesiv, că vai de mine și nu o să reușesc niciodată să termin problemele astea, niciodată nu o să rezolv, nu o să ies din bucla asta, nu o să se termine niciodată. Tu te alimentezi și realimentezi, este o carte a exagerării mentale pe negativ. Da? Și atunci ne provocăm insomnii, ne provocăm dureri de cap, ne provocăm, nu mai mâncăm, cădem în cealaltă extremă. Da? Despre asta este vorba. Începând, această etalare a vrut să înceapă cu primul mesaj de introspecție, este vorba despre tine. Du-te înăuntru tău și vezi ce Dumnezeu se întâmplă în capul tău, cu ce te alimentezi pe negativ, da? Că dracul nu e atât de negru pe cât
crezi tu că e. Atâta timp cât tu te conformezi cu situația pe care o ai, că e vorba de, nu știu, gelozie, hai că e cel mai simplu să vorbim despre asta, că se înțelege cel mai simplu. Când tu te alimentezi cu gelozie, ai intrat în bucla obsesiei mentale, în ceea ce îl privește pe partenerul tău de viață și nu pui piciorul în prag, Doamne, să pui o limită și să zici, băi, omule, albul e alb și negru e negru, ce facem? Nu mai stăm aici să ne ascundem după, vezi, Doamne, arăt eu că sunt bine când eu sunt de fapt, vai, mama mea în relație, da? Deci aici e vorba despre asta. De ce să stai să te duci pe cărări la nebuni în loc să pui mâna să pui piciorul în prag? Eliberează-te odată, scoate din tine esența ta în care, încrezătoare, da? În care zici, bă, și cu tine și fără tine eu tot singur sunt pe lumea asta, tot singur m-am născut, tot singur mor, da? Deci despre asta e vorba, ia-ți odată, fă exerciții, aici e vorba de a practica, pune mâna și practică, încet, încet, ieșirea din această buclă în care tu singur te insiști să rămâi, îmi vine să zic. La capătul cărților avem 3 de pământ. 3-ul de monede este cartea echipei, în principiu. Este cartea talentelor, este cartea resurselor noastre, dacă vrei. Da? Aici, acest card vine cu următoarele mesaje. Talent, recunoaștere și colaborare. Dacă în ceea ce privește iubirea aici, cu flirtul am simțit să-ți transmit că poate n-ar strica să începi să fii tu mai dezvolt, da? Nu neapărat să te duci să-ți recucerești partenerul, hai să nu mergem atât de departe. Să fii mai dezvolt, să începi să ai din nou încredere în tine, da? Să începi să mănânci sănătos, du-te la sală, nu știu, bă, bine, nu vorbim neapărat că ai câteva kilograme în plus, vorbim despre tu trebuie să înveți din nou să te simți bine cu tine în pielea ta. Despre asta e vorba. Că e vorba și despre faptul că trebuie să te alimentezi mai bine. Să mănânci alimente care să te umple de pozitivitate și de optimism și așa mai departe. Atunci, da. Și aici este vorba despre eu. Eu fac, da, tot ce pot pentru mine, pentru a fi din ce în ce mai bine cu mine. Aici îmi caut resursele din mine, îmi caut să colaborez nu cu celălalt cu care sunt obsedat, ci cu mine însă. Mă pun de acord cu mine. Hai, leule, că putem să facem. Da? Aici e vorba despre a recunoaște, a-ți recunoaște tu propria valoare, propriile talente și propriile resurse în tine ca să poți să ajungi la liman, îmi vine să zic. Dragii mei, voi știți despre ce este vorba aici, dar mesajele sunt foarte îndreptate către tine însuți, în a deveni cine ai fost. Și nu uita că nu vorbim despre narcisism sau alte forme de-astea de egocentrism și așa mai departe, nu. Un leu echilibrat și un leu sănătos, din punct de vedere al energiei solare care îl guvernează, este o persoană extraordinar de solară. Nu pot să spun mai mult de atât. Da? Și tu știi cine ai fost. Și ar trebui să conștientizezi cum ai ajuns să fii un leu în cușcă. Nu pot să zic altceva. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.